Dintr-o dată trăgea de ață și scotea dintele și fugea afară din cameră. Ca la moment oportun să nu fie doar o întrebare, vrei să te întorci în România? Doamna Ludmila Pavlovna Golod, pot să spun așa, m-a adoptat și a trebuit să zburăm în jur de 7 ore din Moscova până în Iacutsk. Să fii olimpic la ICHB nu este un lucru ușor. Am fost locul 1 în Belarus în clasa 9, am participat la Mendeleev, olimpiada cea mai dură pe chimie la momentul acela. Poate să însemne un premiu Nobel, dar... Bună seara! Mă numesc Ana Florescu Ciobotaru, sunt doctorantă în anul 1 la Harvard Department of Chemistry and Chemical Biology. Originar sunt din Dăbuleni, Oltenia, și am făcut 3 ani de liceu la ICHB în București. După aceea am fost acceptată la MIT. Din cauza pandemiei am ajuns în campusul MIT doar începând cu anul 2. Am petrecut astfel 3 ani în state. Am absolvit MIT-ul cu 2 specializări în chimie și în inginerie chimică în mai anul acesta și, după cum vedeți, acum sunt doctorantă la Harvard. Doctoratul este o supra-specializare a ce se obține după ce un student primește diploma de absolvire de la o facultate. În general, doctoratul în state ține în jur de 5 ani. Doctoratele în știință sunt împărțite în primii 2 ani, care ar fi echivalentul masteratului, în care studenții iau cursuri, predau studenților din cursurile mai mici din undergrad. De asemenea, încep să-și pregătească un proiect sau, cum o numim noi, teză de doctorat. Tema mea de doctorat va fi legată în mare parte de chimie anorganică sintetică și de chimie organică sintetică. La momentul acesta nu am o temă de doctorat definitivă, deoarece sunt în programul de rotație. În general, mă preocupă crearea și dezvoltarea unor noi compuși sau materiale organice sau anorganice, care pot să ajute la dezvoltarea unor baterii noi în mediul bio-inorganic, anorganic. Copilăria mea a fost frumoasă, poate un pic atipică, deoarece eu am crescut cu bunicii mei. Au fost profesori timp de 40 de ani în Dăbuleni, bunica de chimie și fizică, bunicul de biologie, așa că eu am ajuns la facultate să le combin pe toate 3. Am crescut într-o atmosferă tipic românească, țărănească, cu foarte multe lubenițe de la Dăbuleni. La vârsta de 10 ani, părinții mei au primit un post în afara țării și, datorită acestui fapt, am învățat 5 ani într-o școală de stat din Minsk, Belarus, așa că am avut ocazia să învăț limba rusă și să încep chimia și știința în Minsk. Părinții mei lucrează în Ministerul Afacerilor Externe, sunt diplomați și periodic au deplasări în străinătate, în jur de 4-5 ani. Stau în copilăria mea un pic și în Armenia, după aceea 5 ani în Belarus, unde am avut acces la educația post-sovietică de tip rusesc și îmi dau seama cât de mult contribuie toate aceste puncte forte care au venit dinainte. Îmi amintesc cum tataie, bunicul meu, îmi scotea dinții, mi-i lega cu o ață și tot timpul îmi promitea că nu va trage de ei, doar îi va mișca să vadă care este situația. Dintr-o dată trăgea de ață și scotea dintele și fugea afară din cameră. Este una dintre cele mai frumoase amintiri. Altă amintire pe care eu o păstrez foarte călduroasă este atunci când părinții mei se întorceau acasă. După un an de stat în străinătate, venea la început tata, la 6 săptămâni venea și mama și mi-aduceau bomboane rusești sau armene. Era cu siguranță o schimbare de peisaj care pentru un copil la vârsta aceea era extraordinar de importantă. Diferența este că educația din spațiul est-european sau central-est european, incluzând Belarusul, România, este aparte prin faptul că profesorii au o atitudine destul de personală cu studenții, elevii, învățăceii lor. Îți creează senzația că ceea ce înveți contează nu numai pentru tine, contează și pentru alte persoane. În spațiul vestic, drumul educațional este destul de independent. Se pune foarte mult accent pe ceea ce își dorește elevul, studentul. Acest lucru uneori nu este atât de ușor de descoperit în procesul de formare a unui elev. De exemplu, un elev este
În ciclul gimnazial poate avea mai multe materii din domenii diferite și mie nu mi se pare că este atât de ușor să localizezi o anumită materie pe care să spui că poți avansa la modul nedefinit. De exemplu, mie mi s-ar părea complicat pentru un elev din spațiu vestic să își determine chimia sau fizica sau oricare dintre științele acestea exacte ca fiind singura și unica și marea pasiune. Pe când în spațiul estic am impresia că este într-adevăr un fel de cultură de a ne lega poate emoțional, mental de știința pe care începem să o pătrundem. Cu timpul aceasta devine baza fundamentală a profesiei noastre, cum este în cazul meu. Eu am început chimia în clasa 7-a, de atunci chimia a constituit cea mai mare parte a educației mele. La aceasta s-a mai adăugat și biologie, pentru că este importantă în contextul medicinal. De asemenea, fizică și cu siguranță matematică. Și la MIT am descoperit și ingineria chimică, care mi-a plăcut foarte mult. Așa că, într-adevăr, pot să spun că am avut o educație multidimensională și la MIT și în spațiul vestic, dar la baza acestui proces a fost procesul de învățământ pe care l-am obținut în spațiul estic. De școală, cel mai mult m-a inspirat prima mea profesoară de chimie din Belarus, din Minsk, doamna în jur de 70 de ani, care făcea pregătire pe gratis cu diferite echipe de elevi. Pot să spun așa, m-a adoptat. Eu, nefiind inițial la clasa dumneiei, m-a introdus în echipa de pregătire pentru Olimpiadă. Cred că o parte din skill-urile de mentorat pe care mi le-am dezvoltat ulterior, de predat, de tutoring, le păstrez din Belarus prin faptul că doamna Ludmila Pavlovna Golod era o doamnă extraordinar de elegantă, pe de altă parte foarte caldă la suflet. Eu mi-aș dori ca atunci când voi ajunge un cadru academic să păstrez această combinație de pregătire la nivel înalt, dar în același timp să pot să rezonez cu cei care sunt în jurul meu, în special elevii, studenții, cei pe care eu îi voi mentora. Eu am ajuns venind după clasa 9 din Belarus. În Belarus câștigasem Olimpiada Republicană, deci am fost locul 1 în Belarus în clasa 9. În România am ajuns și ce m-a uimit a fost laboratorul din CHB, foarte dotat cu echipament și substanțe care la momentul acela mi se părea ceva de alt nivel. Și am intrat în clasa de olimpici la doamna profesoară Lina Chiru, unde am avut colegi foarte ambițioși și competitivi. La început, chiar aș spune, în clasa 10 era un pic așa de joacă academică, în legătură cu cei care ajung să-și prezinte cele mai frumoase probleme la tablă, să-și arate cunoștințele în chimie și cred că atmosfera aceasta de a discuta știință și într-un mod semi-academic, semi-profesional m-a motivat pe mine și am încercat să păstrez acel spirit de a purta o discuție uneori aducând contraargumente, ulterior la MIT și la Harvard, fără să-mi fie frică, fără să am o jenă de a-mi exprima părerea. Modul acesta de învățământ mi-am dat seama cât de important este că eu la momentul acela am ajuns la ICHB și că eram tot pe acest proces de pregătire pentru Olimpiadă, care ulterior a fost biletul meu spre state, spre MIT. ICHB pentru mine înseamnă excelență în educație, standarde înalte, disciplină, un spirit de a fi mai bun, de a descoperi ceva nou. Dintre ele este legată de participarea la Olimpiada Tuimada în Iacuția. Eram 4 elevi din aceeași clasă din CHB. Eu eram de la chimie și 3 colegi erau de la fizică. Și a trebuit să zburăm în jur de 7 ore din Moscova până în Iacutsk. Ce mi-a plăcut cel mai mult era că am fost apreciați nu numai pentru rezultatele academice, pentru că România i-a bătut măr pe ceilalți, dar și prin faptul că ne-am făcut plăcuți și ne-am făcut o imagine foarte bună din punctul acesta de vedere social. Să fii olimpic la ICHB nu este un lucru ușor. Îți oferă niște posibilități pe care, în opinia mea, elevii din învățământul de stat, lor le este mult mai greu să ajungă la aceeași performanță cu același cost energetic. În primul rând, pe mine ICHB-ul m-a ajutat prin faptul că aveam pregătire, deci aveam ore de pregătire la chimie. Din acest punct de vedere, nu pierdeam atâta timp sau, să zic, altă energie, nu investeam atât de mult în diferite alte lucruri, materii care mi-ar fi
luat din timpul de pregătire pentru chimie. Te ajută pentru a ajunge în state, practic asta a fost biletul meu pentru admiterea la MIT, dar și o admitere la medicină în România sau poate altundeva în Europa, este la fel de prețioasă. Doar depinde de ceea ce își dorește elevul, pentru că eu nu m-am văzut pe mine doctor, m-am văzut cercetător. Da, răspunsul este da, dar înainte de a da acest răspuns este important de precizat că lucrul critic în cariera oricărui profesor sunt deciziile pe care le face la un moment dat, oamenii pe care îi întâlnește, echipa pe care și-o construiește și cred că aceasta e ceea ce stă la baza unor rezultate academice foarte înalte, care poate să însemne un premiu Nobel, dar înseamnă și mentorat și înseamnă și echipa de cercetători pe care ți-o construiești cu timpul, cu anii. Cineva de la MIT, Munji Bawendi, a obținut premiul Nobel anul trecut, deci 2023 am fost chiar la petrecerea să-l sărbătorim pe Munji și laboratorul dumnealui este chiar sub laboratorul profesorului Mircea Dincă, tot așa profesor român, care este la etajul 3 la MIT, iar Munji Bawendi are laboratorul la etajul 2. Și s-a întâmplat de multe ori să-l văd pe profesorul Bawendi pe coridor, înainte să primească premiul Nobel și după să primească premiul Nobel. Evident că după ce a primit premiul Nobel a fost mult mai puțin văzut, pentru că avea foarte multe interviuri și călătorit. Indiferent cât de aclamat sau ești mai mult sau mai puțin, ajungi să ai un respect și o anumită ținută academică. Și aceea va fi indiferent dacă ai premiul Nobel sau nu ai premiul Nobel sau ai mai multe premii, dar și aceste premii contează foarte mult. În liceu am avut câteva medalii la Olimpiada Internațională. La Tuimada, în clasa 10-a, am participat, eram cea mai tânără participantă, am ieșit pe locul 1 și am primit și premiul juriului pentru cea mai bună contestație. Am participat la Mendeleev, Olimpiada cea mai dură pe chimie la momentul acela și am fost singura fată cu aur pe locul 5 din 150 de participanți și am fost prima din echipa României, iar în același an am fost la Paris, la Olimpiada Internațională de Chimie, unde am obținut medalie de argint. După aceea a venit pandemia, așa că n-am mai putut participa în clasa 12-a, dar să zic că am avut 3 medalii la Olimpiade Internaționale, care au fost foarte prețioase. Caracteristica care a contat cel mai mult pentru mine a fost reziliența și modestia. Și faptul că am putut la momente diferite să-mi găsesc modele de viață, de performanță potrivite, care s-au schimbat de-a lungul anilor. Dar am reușit să văd, cred că, ceea ce este cel mai bun în cei din jurul meu și asta m-a motivat și m-a ajutat. Unul dintre cele mai mari momente de cotitură din viața mea a fost când în clasa 12 am plecat la Harvard pentru undergrad. M-am plecat în toamnă pe procesul de early, deci nu am fost acceptată la Harvard ca și undergrad imediat și la momentul acela eu nu aveam dosar pentru aplicații în Anglia, de exemplu, pentru că ajunsesem să fiu destul de canalizată pe America. A trebuit să aleg, mă gândesc la Europa, mă gândesc dacă să rămân în România la un moment dat, ce tip de backup plan aveam. Și mi-am dat seama că nu aveam niciunul, că aveam doar să ajung în state și să primesc și ajutor financiar. Dar, adevăr, lucrul acesta s-a întâmplat, deci din decembrie până în martie, viața mea s-a întors de pe o parte pe alta. După ce a venit pandemia și asta a fost altă istorie. Dar acela a fost momentul de cotitură. Și până la urmă am ajuns la Harvard, la doctorat. Aș spune chiar că Harvard a încercat tare mult să mă recruteze pentru doctorat. Provocarea mea cea mai mare în adolescență sau în anii preadolescentini a fost să învăț limba rusă. Când m-am mutat la 10 ani într-o școală de stat din Belarus, unde nu știam nici măcar alfabetul și m-am pus în banca întâi ca măcar să fiu capabilă să copiez literele de pe tablă în caiet. După 2 luni ajunsesem să recit deja la un concurs școlar niște poezii în limba rusă. Eu le recitam mai mult ca papagalul, dar pas cu pas învățam și cuvintele acelea literare mai dificile. Timp de un an am tot tocit și învățat cuvinte și propoziții, fraze, până am ajuns fluentă în limba rusă. După 5 ani, evident că sunt foarte fluentă.
Una dintre cele mai mari realizări ale mele este că, după 2 ani de muncă intensă într-un laborator de chimie organică, voi avea prima publicație First Author, care momentan este în proces, este editată și reeditată. Toate moleculele complicate încă se lucrează la ele ca să arate foarte bine pe manuscript. Și aceasta contează foarte mult din punct de vedere academic și cred că și din punct de vedere al siguranței pe care mi-o dă faptul că am terminat MIT-ul și am făcut și cercetare care valorează ceva. Pentru România mi-aș dori să fie mai deschisă la minte și să beneficieze de faptul că a trimis atât de mulți studenți în afară, în străinătate, ca la moment oportun să nu fie doar o întrebare, vrei să te întorci în România? Eu aș pune o întrebare, vrei să colaborezi cu România? De ce nu încep cu vrei să colaborezi cu România? Și poate că o să găsești 1, 2, 3, 4, 5, cred că profesori de chimie sunt în Statele Unite la universitățile mari, care sunt sigură că măcar unii dintre ei ar deschide o poartă spre România, dacă ar avea oportunitate. Și să nu te uiți la studenții care au plecat pentru că au fost inteligenți și au avut rezultate bune, ca la niște persoane individualiste care își fac viața în altă țară. Să le oferi un loc, dacă nu este prin resursele monetare, materiale la momentul acesta. Oferă-le un loc cald unde să ajungă acasă. Chiar dacă nu construiești fabrici, uzine sau laboratoare extraordinare care să performeze în domeniul academic, să aibă excelență. Păstrează legătura cu oamenii care au plecat și o să vezi că la momentul necesar o parte din ei vor face un pas pentru România, dacă se va putea. Thank you very much.